Salutare lume și bine v-am găsit astăzi la Astăzi o să jucăm Capture the World pe server. Da. Așa. Bun. Scuzați-mă că n-am mai postat de mult. Vreau să menționez în primul rând și în al doilea rând să nu uitați să dați like, share și subscribe dacă vreți să mă susțineți. Și astăzi o să jucăm Capture the World, cum am spus. Trebuie să construim acest joc. Trebuie ca să... stați ca să iau așa. Să ne luptăm până ajungem în bază la ei, ca să furăm, să zicem așa, o lână, știți? Și să o plasăm undeva într-un loc. Da, și trebuie să ajungem acolo și ca să ajungem trebuie să ne luptăm cu ei. Și da. În primul rând, hai să ne facem o armură, așa, ca să, pentru că avem armură de leather, de piele. Bun, și să mergem să ne luptăm. Urați-mi noroc să mergem la luptă. Eu cel mai mult mă pricep cu arcul. Ok. Ce trage așa sus? O fac. Oh, kilo. O fac. Nu mai am viață. De ce nu sunt atai din nou? Dar am destul de puține pe mine. De asta. O fac. Din roșiaticii să ne fure. Hey, you bitch. Hey, get out, bitch. Get out. Vreau să stau în butripul. Nu? Sunt mort. Ok. Asta. Vorbesc cât mai tare, să mă puteți auzi cât mai bine. Bun. Așa, și după cum observați, nu mai am luat, pentru că mi-am luat alt. Mă rog, computer. Fac. Da-te mă de aici, mă. M-a aruncat în void. Ultima săgeată pe care să vă dau. Frații mei. Bun. Și... nu mai vreau că să o aruncă. Asta e mapa aia șmecheră. Tare îmi place mapa asta. Pentru că o să vedeți voi de ce. Aproape toate mapele sunt așa. Dar asta este mai specială puțin. Oh, fuck. Trebuie să cad jos. Nesimțițele. Sunt drum îndepărtat. Du-te-te, copile. Pe cine găsim aici? Snap. Ok, deci capul ăsta analizează acțiune. Pot să văd efectiv de el. Aici. Oh, fuck, ăla avea hack, n-avea cum să dea atâta damage. Ok, și o să jucăm, nu știu, 15 ceva de genul
Era să cadă acolo, pentru că este Iron Man. Cine așa mai apăsat odată acolo. Sunt obișnuit de vârf. Ok, și... exact. Sunt foarte inspirat astăzi. De ce nu știu ce? O fac. Degeaba. De asta urmez. Cred că puteți auzi tastatura. Și nu pot scrie cred, doar cred. Ok, și să... oh, fac lag. Mă rog, drop frame. Am căzut unde nu trebuie. Am căzut în hău. Mă rog. În hău. Ok, bine, o să dau partul. Nu copile. A venit armata. Ah, shit. Fuck! For fuck's sake. Ah, fuck. Anyway. Stați puțin. Ok, mă scurg. Așa. Parcur. Ok. Ok, deci avea... nu.